Salut și bine v-am găsit la primul meu episod din Q&A. Să începem. Prima întrebare vine la Cristina Niculița. O iubești pe Maria Petruela? Nu. Nu știu unde-i foto. David Gârțu, că îmi faci provocări nebune 1. Nu știu, David, dacă o să am succes cu acest episod Q&A. Dacă am multe like-uri, voi continua. Dar tot de la tine această întrebare, de ce vorbești și mie? Păi n-am vrut. Sergi Fuzi, cât porți mărimea la picior? Păi 38. 2, tot de la el. Dacă mama ta îți spune dragul meu, asta înseamnă că vrea să aveți o relație. Cred că ai mâncat stricată. Dacă bunica ta n-ai ceva relație sau o relație, nu. Mikey Show, de ce ai păr așa de fain? Păi mă spăl. Tot de la ce ai puțin într-o relație? Păi am fost odată la un curs, mi-am lăsat telefonul pe masă, iar prietenul meu a început să scrie mesaje la alții. Că eu iubeam altă parte. De ce? Întrebare la Ana Maria. Alexandru Vasiliu. De ce nu pot dormi noaptea? Depinde dacă bei Coca-Cola și cafea, eu ce să fac? Îmi place să filmezi? Da, așa ceva. Până data viitoare, bye bye!